noi suntem cârcotași, noi suntem aici ca să criticăm, știi, să și lăudăm, dar să și criticăm. Unde e ritmul? Te grăbești foarte tare, să știi. Hai zâmbește cu mine, hai încearcă ceva nou. Toată lumea va petrece și vom face show. Că n-ai emoții. Asta înseamnă să fii mafios. Ai prietene, nu te supăra. Ai fi un candidat bun pentru președinție. Toți din Parlament o să cânte cum vrea el. Luca, eu te iubesc. Prestația ta a fost auela. Mai, că numai eu știu cum... La Dreamstar Junior Music Contest, talentul tău nu rămâne nedescoperit. De-abia aștept premierele. Din 26 noiembrie, de la ora 20:15 la TVH.